picioarele mele într-o apă care m-a udat de m-a tâmpit. Oceanul Atlantic. Oceanul Atlantic. M-a udat de m-a zăpăcit. Ia uite ce-am pe el. Nu, că aici îl țin. Primul contact cu Oceanul Atlantic deloc prietenos. M-a udat de m-a înnebunit. Am făcut o poză la fix. Nu știu dacă avem timp de baie. Nu știu dacă avem timp de baie. Nu facem baie. Trebuie să... Aveți un prosop? Uite, de tsunami, e urgent! E urgent! Vedeți să nu vă udați, că pe urmă udăm scaunele microbuzi și ne iau ăștia de guler. Eu zic să veniți înapoi! Haideți înapoi! Haideți înapoi, că nu știu cum e terenul acolo! Haideți înapoi! Haideți înapoi! Nu e colegul nostru. Nu e. Noi suntem oameni serioși, nu ne putem. Păi de asta mă gândeam și eu, nu. Doar domnul. Dar nu știu cum să usuc acum, că... Da. Uitați-vă ce acolo, ce seamă, ce aport de apă. Problema e acum... Pardon. Problema e cum ne uscăm acum. Ia oceanul, Paloma. Ia uite-l. Să rămână. Se usucă. Vine cu un vas.